Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne aduce energia pe parcursul săptămânii ce tocmai a început. Depinde când asculți această înregistrare. Ia de aici ceea ce rezonează cu tine, ce găsești util și se pliază pe viața ta, ce nu lasă deoparte. Îți mulțumesc pentru că mi ești alături, îți mulțumesc dacă găsești utile aceste informații, iar dacă consideri că te ajută, într-un fel sau altul, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi clipul. Așa funcționează această platformă, aprecierile voastre susțin canalul, dar mă motivează și pe mine să găsesc energie și timp pentru a veni alături de voi. Avem o săptămână foarte interesantă, foarte dinamică și foarte complexă. Avem luna nouă din Leu pe parcursul acestei săptămâni, iar asta ne va reaminti că, de fapt, în viață, tot ceea ce contează este iubirea. Iubirea, generozitatea, dragostea față de aproapele tău, înțelegerea și să nu uităm că în fiecare dintre noi este încă un copil. Vom mai avea pe parcursul acestei săptămâni și aspecte tensionate care se formează între Soare și Pluton. Soarele va intra în Leu, va lumina practic această sferă a puterii, iar Pluton este în Vărsător. Axa Vărsător-Leu vorbește despre voința mea, voința celorlalți, despre mine ca individ și voința mea sau despre puterea maselor, despre mentalul colectiv. Ce ne spune această opoziție, acest aspect tensionat? Faptul că putem intra foarte ușor în lupte pentru putere, dar le putem și evita atunci când ne dăm seama că fiecare dintre noi are o istorie și că nu știm ce se întâmplă în sufletele oamenilor, recomandat fiind să nu reacționăm, ci să ascultăm înainte de a răspunde sau de a trage o concluzie. Luna va intra în semnul Fecioarei și vom fi mai ancorați, un pic mai realiști. Însă ce mă preocupă pe mine în mod deosebit este întâlnirea dintre Marte, care este în Fecioară acum, și nodul sud karmic, care este în Fecioară acum. Acum 2 ani când s-au întâlnit în balanță, pentru că această întâlnire are loc odată la 2 ani, dar niciodată în același semn, este faptul că atunci a izbucnit conflictul dintre Israel și Palestina. Cu siguranță și această conjuncție va aduce un ciclu nou, pentru că Marte este guvernatorul berbecului, este activitate, înseamnă armată, tot ceea ce ține de acțiuni militare, înseamnă izbucnire, înseamnă conflict. Putem încheia niște cicluri vechi, putem trage niște concluzii foarte realiste, putem deveni mai conștienți ca oricând că nu avem noi întotdeauna dreptate. Ne ancorează și ne pune în fața unui fapt împlinit. Uranus este în Gemeni și împinge către adevărul gol-goluț. S-ar putea unii dintre noi să coborâm de pe piedestal o idee, un gând, o persoană, să ne dăm seama că ne-am înșelat sau că nu trebuie să avem întotdeauna dreptate. Venus va avea și ea un rol important în această săptămână, este în Gemeni până la sfârșitul lunii și va fi atinsă de conjuncția dintre nodul sud și Marte, pe semne că se pot regla conflicte din trecut care au legătură cu banii sau cu relațiile. Dar ea va întâlni deopotrivă și nodul nord, care este în Pești, iar Peștii ca arhetip spun detașare totală de materialism, spiritualitate, iubire față de tot și de toate, pentru că, în esență, suntem veniți toți din aceeași sursă. Ne putem folosi de energia care va fi transmisă prin impulsuri de către întâlnirea dintre Soare și Uranus, să facem lucrurile într-o formă diferită, să ne desprindem practic de vechi versiuni ale noastre, să ne desprindem practic de vechi obiceiuri, pentru că este înspre binele nostru înalt. Așadar, este o perioadă în care ne putem bucura de viață. Uite arhetipul peștilor despre care vorbeam și element de aer. Pluton în Vărsător în retrogradare, Uranus în Gemeni. Probabilitate favorabilă ca lucrurile să se dezvolte armonios. Acolo unde apar conflicte sau provocări pe zona financiară, ele se pot ameliora mai lin ca anterior. Avem numărul 34, care este un număr regăsit pe spirala lui Fibonacci, în șirul lui Fibonacci. Este lumea în care trăim. Iar tu acum poți deveni conștient că tot ceea ce emiți se întoarce înapoi la tine. Dacă ți este frică de ceva, vei primi ca și răspuns ceea ce ai transmis. Vrei să realizezi un anume lucru, dar îți este teamă? Nu îți iese. Ai încredere în puterea ta. Ai încredere în aptitudinile tale, vei reuși. Cantități mari, o plată
poți încasa salariul, poți face niște investiții, dar pentru care îți este recomandat să te gândești foarte bine și foarte realist înainte, pentru a evita neplăceri, pentru a evita confuzia. Pe zona de relații, așa cum am menționat, apar schimbări sau pot apărea schimbări în funcție de hărțile voastre natale. Avem numărul 30, idei care se pot naște, comunicare care poate avea loc, întâlniri care pot avea loc, sărutări, celebrări, petreceri la care puteți merge, entuziasm, practic, ceva ce reprezintă succes în viața voastră. Iar aici avem aceeași carte care ne-a apărut și săptămâna trecută, o strategie pe termen lung. Nu evita să te ocupi de acele lucruri care poate îți displac, fii organizat și apucă-te de treabă. Acesta este motoul sau acesta este mesajul. Nu evita. Dacă există oameni care evită o confruntare, un dialog, evită anumite responsabilități, acei oameni vor fi trași sub o formă sau alta la răspundere, pentru că ceea ce dai, aia primești. Să vedem mai departe. Este și o săptămână destul de încărcată așa vibrațional, să știți, care tinde către entuziasm, cucerire, către erotism, de ce nu? Iar pe de altă parte, ce simt eu așa prin intuiția mea este că atunci când ceva nu îți iese, ar trebui să te retragi, pentru că altminteri îți este furată energia. Deci atenție la furtul de energie, atenție la oamenii cu care interacționați sau atenție la investițiile pe care le faceți, pentru că banii înseamnă timp și toate acestea se regăsesc sub arhetipul lui Saturn, care este un berbec lângă Neptun și sunt în retrogradare. Lucruri pe care le-ai amânat pot fi finalizate acum până în luna noiembrie. Avem un rege de spade, 6 de cupe, 9 de bâte, 9 de cupe, ce frumos, și împărăteasa, pentru că am vorbit despre numărul 30. Practic, cărțile confirmă ceea ce tranzitele astrologice transmit. Cineva se îmblânzește, se deschide și își permite să fie vulnerabil, însă, cu toate astea, va fi în gardă. Scutul apărării va fi practic în funcțiune și în cazul în care aveți o așa interacțiune, dacă cineva se simte atacat sau dacă voi vă simțiți atacați, să știți că acea persoană va izbucni, va riposta. Posibilitatea să stai de vorbă cu cineva, o comunicare care nu poate fi evitată, o atracție magnetică, omul potrivit la locul potrivit, cum am spus și pentru weekend, ești în fața unui început, ceva începe și este pentru tine, este drumul tău, pentru că este o cărămidă importantă, este ceva ce toarnă practic fundația pentru următoarea etapă, pentru următorul capitol din viața ta. Chiar dacă ești obosit, chiar dacă te-ai consumat foarte mult, chiar dacă ai avut provocări pe zona financiară, la nivel de sănătate sau în relații, lucrurile încep să se armonizeze. Să ai o perioadă de liniște de acum înainte și vei vedea cum toate se așează sau merg mai lin, cel puțin. Poți încasa niște bani după o lungă perioadă de așteptare sau aceasta este ocazia în care tu îți poți lua o vacanță. Săptămâna viitoare și eu voi fi în vacanță, însă voi mai lăsa câteva înregistrări aici pentru voi. Pe partea de relații, regele de spade este o persoană foarte rațională și s-ar putea să fie această influență venită de la Soare, Soarele în Leu și Uranus, care se întâlnesc și este o diferență, fac ceva diferit. Acum aveți o oportunitate să acționați, să nu faceți ca înainte, să nu repetați o istorie. Poate fi vorba despre o reconectare inevitabilă. Fie trebuie să vă ocupați de niște lucruri care nu pot fi
amânate. Chiar dacă sunteți obosiți, chiar dacă vă displace acea activitate, fie este vorba despre faptul că, deși înainte ați tot încercat, sunteți pe punctul de a vă da bătuți, iar energia vă recomandă nu vă dați bătuți. Încercați să faceți lucrurile diferit, încercați să o luați de la început, pentru că de această dată aveți o rată de succes mai mare. Pe zona planului financiar, cineva este disponibil să stea de vorbă, nu te intimida, nu îți fie teamă să spui ceea ce dorești, să porți acea conversație, să ceri o întâlnire sau să mergi la un interviu, pentru că tu deja te-ai setat, deja ai așteptări că lucrurile nu merg bine, s-ar putea să fii surprins și de această dată chiar să îți iasă așa cum îți dorești. La nivel medical și emoțional, pare o săptămână mai echilibrată, în care dacă te concentrezi, ești concentrat pe ceea ce ai de făcut și nu te lași declanșat de surprize, nu te lași declanșat de răsturnările de situație care vor continua să ne tot bată la ușă în perioada următoare, vei fi foarte mulțumit de ceea ce reușești să întreprinzi, de ceea ce reușești să faci. Predispoziția este să îți iasă lucrurile și să bifezi tot ceea ce îți propui în această săptămână. O persoană rece se dezgheață sau cineva care te vede sau te vedea arogant, acum își schimbă părerea despre tine. Te conectezi mental cu cineva. Atenție însă la falsa telepatie, pentru că s-ar putea să fii subiectiv în anumite privințe. Regina de monede, 6 de spade, 3 de monede și 10 de cupe. Ce este foarte important în perioada ce urmează și nu numai, în viitorii ani, acolo unde simți că deja ușa s-a închis, lucrurile nu mai merg, nu îți fac plăcere, să le lași să plece, să închei capitole și să te adaptezi. Pentru că altminteri rămâi pe din afară, rămâi în urmă și nu îți este favorabil acest lucru. O discuție clară, ceva concret, se concretizează o anume chestiune importantă din viața ta, primești sprijin, încasezi niște bani sau îți faci niște planuri pe care acum le poți pune în practică. Cineva te vede de încredere, cineva se bazează pe tine, te admiră, ești un bun profesionist, primești un feedback, primești, să spunem așa, o confirmare că ești un om de încredere, un om valoros și ești respectat. În cazul în care tu credeai că nu contezi pentru cineva sau în familia ta, să știi că te înșeli. Vei vedea că în perioada ce urmează oamenii se bazează pe tine și mai mult decât atât primești o formă de respect. Ești respectat, îți vei da seama prin acțiunile celor din jurul tău. În căsniciile în care doar unul dintre voi este foarte implicat, este necesară o discuție, nu neapărat o învinuire a partenerilor voștri de viață pentru că ei nu se implică în egală măsură ca și voi, ci mai degrabă să spuneți ce simțiți, nu ce nu fac ei potrivit. Veți vedea că s-ar putea ca partenerii voștri de viață să fie surprinși, să nu fi știut cum vă simțiți voi și tocmai de acolo să vină această neînțelegere sau această disonanță în comunicare, care sigur că vă aduce pe voi în etapa aceasta de oboseală cronică. Puteți evita această istorie să se repete și lucrurile se pot îmbunătăți la nivel de trai zilnic, la nivel de căsnicie. Pentru alții dintre voi este o călătorie în trecut, fie mentală, fie emoțională, fie fizică. Pe semne că unii dintre voi s-ar putea să vă pregătiți de o întoarcere, ori acasă, ori considerați ceva, un lucru, un gând care v-a mai trecut prin minte și în consecință acum puteți face lucrurile diferit. Ori aveți parte de o conștientizare foarte mare, vă inundă emoțional sufletul acea conștientizare, dar de această dată vă puteți reorganiza, puteți face lucrurile într-o formă diferită și mult mai stabilă, mult mai clară, mult mai durabilă în timp. Casa și numărul 20.
Poți evita niște conflicte cu familia ta, cu membrii familiei tale sau cu oamenii alături de care locuiești, prin parteneriat, prin egalitate, prin a nu-ți impune punctul de vedere sau prin a transmite celui care își impune punctul de vedere că trebuie să fie egalitate pentru a fi pace, liniște și armonie. Poate fi vorba și despre o judecată pentru o casă, despre un partaj, unde să știți că acum se liniștesc apele și toată treaba va merge mai liniștit. Parcă se oprește în loc războiul, disputa. Poate fi vorba despre familia voastră extinsă, despre frați, despre surori, despre comunitate sau cartier. S-ar putea unora dintre voi să vă vină ideea să vă mutați, să vă relocați. Iar pentru alții dintre voi este o perioadă în care să faceți apel la intuiția feminină din voi. În toată lumea este și energie feminină și energie masculină. Energia feminină vine cu intuiție, dar și ancorează idei noi, care dacă sunt puse în practică și trec de la faza de idee la cea de concretizare, vă aduc satisfacție. Veți avea parte de satisfacție. Începe ceva foarte important. Trebuie doar să dați dovadă de responsabilitate și de maturitate. Iar unii dintre voi să știți că în urma unei detoxifieri vă puteți lua ani de pe chip. Vă întinerește corpul, se regenerează corpul. Foarte bună energia. Vești care te pot surprinde, ceva neașteptat. Poți îndepărta ceva, situație de criză. O poți evita, o poți ocoli. Și intuiția, ca și în weekend. Telepatie și senzația aceea, vocea aceea interioară care îți vorbește fără dar și poate. Mândrie și distragere, schimbare, amânări, aroganță, ego. Pe sezonul leului, oamenii sunt mai mândri. Mercur este în retrogradare în leu și are acea tendință de a ne face să credem că noi suntem centrul universului și întotdeauna noi avem dreptate. Și pot apărea situații în care noi să credem că avem dreptate și să nu fie așa. Este foarte greu să admiți tu când greșești, e foarte adevărat. Însă săptămâna ce urmează ne face și altruiști. Ne oferă șansa să vedem unde greșim și noi. O persoană care a fost distrasă de ego, acum poate să-și asculte sufletul. Se pot întâmpla situații care duc la împăcare, la scuze oficiale și asta doar pentru că lucrează acea frecvență a generozității și a iubirii. Într-un cuvânt, fă în săptămâna ce urmează ceea ce îți place. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, o perioadă care îți aduce binecuvântări și încredere că poți reuși. Foarte interesant. Doi oameni care conștientizează amândoi ce au făcut bine și ce nu. Care au un fel de contact cu realitatea, așa, un reality check. Devin foarte realiști, cu picioarele pe pământ și se văd foarte autentic. Posibil în urma unei lupte pentru putere, în urma unui conflict, acum oamenii să conștientizeze. O perioadă să faci ordine. Aici avem turnul și casa. Vești, legi, situații care ne displac la nivel de colectiv, care ne îngrădesc libertățile, dar pe care le putem schimba. Este și o perioadă în care libera exprimare va fi foarte, foarte intens taxată, în care oamenii care spun cu adevărat adevărul vor fi cumva reprimați. Gura lor va fi astupată tocmai pentru că spun adevărul, vor fi făcuți nebuni, cum s-a mai întâmplat în istorie. Pe de altă parte, ai puterea să schimbi chiar și o lege, un obicei,
un obicei implementat în viața ta, o situație pe care nu o consideri corectă. Ești de încredere. Valoarea ta, stima ta de sine ne ajută, într-adevăr, aspectele astrologice, să ne ridicăm stima de sine în perioada ce urmează. Ești minunat întotdeauna. Continui să fii atrăgător, continui să fii relevant pentru cineva anume. O relație stabilă. Nu s-a schimbat nimic, ești relevant în sufletul cuiva. Poate fi o cerere în căsătorie pentru unii dintre voi. Uite, începe de acum așa o idilă, o senzație, un vârtej emoțional care se poate concretiza în toamnă sau când este mai frig afară. Crede în iubire și pune și tu, dă și tu ceva la schimb. Pentru a primi, întâi dai. Iertare, cineva îți poate cere iertare. Poți primi niște bani pe care i-ai împrumutat cuiva și părea că nu-i mai poți recupera. Iar aici avem inițialele V, O, B și Z. Sare o supapă. Ești văzut, ești vizibil, ești relevant. Nu se mai poate abține cineva în ceea ce te privește, ori devine atât de clar totul încât nu poți fi ignorat sau ceea ce spui tu nu poate fi ignorat sau pentru întregul colectiv, pentru noi toți. Nu mai putem ignora ceva anume. Vitalitate. Atenție la furturi energetice. Vampirii energetici există. Nu coborî la nivelul inferior. În cazul în care ești declanșat, cineva instigă, poate ai așa situație, te confrunți cu așa situație, nu te lăsa instigat. Niște laude, poate fi un bonus, o apreciere, ești apreciat de cineva și vocea ta, ceea ce spui tu, are un ecou important. Ori în viața cuiva, ori atenție la ceea ce spui, pentru că inconștient ce spui se întoarce la tine. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o săptămână minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Încerc, așa cum am spus, să mai las măcar 2 înregistrări pentru săptămâna ce urmează. În cazul în care nu reușesc și nu-mi permite timpul sau apar situații neprevăzute, ne reauzim cu drag de îndată ce mă întorc din vacanță. Să fiți bine oriunde ați fi în această lume și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!